Bună ziua, sunt Aliona Terzi și vreau să spun că invitatul nostru de astăzi este directorul Institutului Național de Cercetări Economice, Olga Găgăus. Bună ziua, doamnă Găgăus! Vă mulțumesc. Bună ziua! Și vreau să spun că sperăm că vom avea astăzi un dialog frumos și vom povesti despre situația care este din punct de vedere demografic în Republica Moldova, cetățenilor din Republicii Moldova. În ultimii ani, nu odată auzim previziuni demografice alarmante, potrivit cărora populația Moldovei este în scădere rapidă. Ce ne puteți spune? Acest risc este iminent? Aici, ca să vorbim despre situație, trebuie să înțelegem și unele aspecte care țin de legitățile de dezvoltare demografică. În Republica Moldova, procesul de scădere a numărului populației se înregistrează începând cu anul 1999 și toate prognozele elaborate de Centrul de Cercetări Demografice din cadrul institutului nostru demonstrează că această tendință va continua și în deceniile viitoare. Declinul populației este determinat de mai mulți factori. După cum cunoașteți, primul factor și cel mai important este migrația populației, care deja observăm acest fenomen mai mult de 2 decenii și în ultimii ani nu se observă o scădere oarecare a migrației, dar observăm că și apariția unor noi fenomene în acest aspect, cum ar fi intensificarea migrației la studii peste hotare, intensificarea migrației familiilor cu copii care părăsesc Republica Moldova și pleacă în țările europene pentru a se stabili cu traiul permanent. Al doilea factor este scăderea natalității, dat fiind faptul că în perioada reproductivă între generațiile puțin numeroase, numărul femeilor de vârstă reproductivă este în scădere, respectiv scade și numărul de nașteri. Totodată, un impact negativ asupra dinamicii populației are și sănătatea populației, deci mortalitatea care este mai înaltă comparativ cu alte țări, dat fiind faptul că speranța de viață la naștere în Republica Moldova se menține încă la un nivel mai scăzut, cu mult mai scăzut, comparativ cu țările europene și un fenomen specific pentru țara noastră este rata înaltă de mortalitate în rândul populației în vârsta aptă de muncă. Iată, toți acești 3 factori, 3 fenomene în comun determină dinamica numărului populației Republicii Moldova. Și pe de o parte avem migrația tinerilor, pe de altă parte scăderea natalității, numărul de decese prevalează numărul de nașteri și deja mai mulți ani la rând se înregistrează sporul natural negativ și putem să spunem că această dinamică s-a stabilit pentru mai mulți ani, ceea ce ne arată prognozele demografice. Dar după prognozele aveți date care va fi situația demografică în 10 ani? Ultima prognoză demografică care a fost elaborată, deci a fost elaborată o prognoză până în anul 2040. Această prognoză are 3 scenarii, un scenariu scăzut, scenariu mediu și scenariu optimist și conform rezultatelor acestei prognoze, numărul populației Republicii Moldova către anul 2040 poate constitui 1.700.000 în cazul scenariului scăzut, dacă nu se va schimba nimic în dinamica mortalității, fertilității și migrației, sau 2.100.000 dacă migrația va scădea, va crește speranța de viață la naștere și va crește fertilitatea. Dar, desigur, aceasta este doar o prognoză care avertizează care
care sunt direcțiile posibile în dinamica populației, având în vedere că în prezent situația economică și socială, atât în Republica Moldova cât și în alte țări se schimbă foarte rapid, atunci influența factorilor diferiți poate să influențeze și dinamica populației. Vreau să menționez că institutul nostru elaborează regulat prognozele demografice. Noi odată la 2 ani venim cu o prognoză actualizată. Încă n-am elaborat după pandemie, că au fost diferite schimbări și în nivelul mortalității al populației. Datele cu privire la migrație vin cu mai târziu, adică este posibil de a estima migrația pentru anii precedenți, dar în curând vom veni cu o nouă serie a prognozelor demografice, luând în considerare aceste schimbări care au avut loc în ultimii 2 ani. Avem speranță că aceste prognoze vor fi mai frumoase decât anii. Poate fi o diferență, dar această diferență nu poate fi mare din cauza că structura pe vârste a populației care s-a format în perioada precedentă, ea influențează foarte mult dinamica prospectivă a populației. Deci prin măsuri care vor fi întreprinse pe parcursul unui an, este imposibil de a schimba dinamica populației. Doamna Găgăuș, potrivit studiilor apărute recent în presă, avem că problema emigrației populației din țară nu a devenit mai puțin acută. Oamenii continuă să plece. Care este profilul acestor oameni în prezent și care sunt motivele, cauzele principale care îi fac să ia drumul străinătății? Ceea ce observăm în ultimul deceniu s-a intensificat foarte mult migrația tinerilor. Putem să spunem că ponderea populației în vârstă până la 35 de ani în totalul migranților constituie circa în jur de 50%. Și acest aspect are consecințele nefaste asupra domeniului economic, asupra domeniului social și din perspectiva dezvoltării demografice. Pe de o parte, acest fenomen este rezultatul deschiderii Uniunii Europene a altor țări și deci interdependenții în dezvoltarea socială și economică a țărilor și totodată această situație prezintă multe oportunități pentru populația Republicii Moldova care își aleg unde vor să lucreze, unde vor să trăiască și motivele emigrației în prezent nu sunt doar cele economice, dar sunt cu mult mai complexe. Aici apare, pot să spun, și curiozitatea oarecare. Tinerii vor să-și încerce forțele în alte țări. Universitățile europene sunt deschise pentru tinerii noștri și ceea ce observăm că, da, pe de o parte, tinerii din Republica Moldova, cei mai talentați, au posibilitatea să acceseze universitățile prestigioase din Europa și din alte țări. Pe de altă parte, noi pierdem potențialul uman talentat, calificat și din acest punct de vedere impactul desigur că este negativ. Migrația familială se observă în ultimii ani, de exemplu, spre Germania, unde în această țară se îndreaptă familiile cu copii mici. În această țară ei pot accesa la diferite servicii sociale, protecția socială a familiilor este destul de înaltă. Deci, cetățenii Republicii Moldova au oportunități mai mari
în sensul alegerii locului de trai, locului de muncă, pentru universităților, pentru a obține studii de înaltă calificare, etc. Și totodată nu trebuie să dăm uitării factorul cum ar fi cultura migrațională. Pe parcursul acestor 3 decenii, da, valul migrației așa mai intensiv, deci a luat, s-a intensificat începând cu sfârșitul anilor 90, s-a format și o cultură migrațională. Da, populația este orientată să plece peste hotare, chiar dacă au condiții destul de bune în Republica Moldova. Au locul de muncă, au serviciu, au case, apartamente, etc. Probabil această pe de o parte oportunitate și totodată ca un model comportamental, că acel care pleacă peste hotare este mai are un succes mai mare, poate să obțină un succes mai mare sau poate această decizie este considerată ca una foarte corectă și în acest sens, da, încă o dată subliniez că există această influență a deja persoanelor care stau peste hotare, s-au format rețelele sociale, acum este foarte ușor să pleci peste hotare, găsești foarte ușor rude cunoscuți care te ajută în aranjarea în câmpul muncii, etc. Deci o multitudine de factori determină acest fenomen și până când intențiile de a migra sunt foarte înalte, în special în rândul tinerilor. Vorbind despre tinerii, aveți, nu știu, niște date statistice care arată când des tinerii revin acasă? După studierea în țările străine? Statistica migrațională arată că migrația peste hotare a tinerilor este este negativă în sensul că mai mulți tineri pleacă decât se întorc. Statistica ne arată că se întorc migranții care sunt deja la vârstă de 50 de ani și peste. Numărul lor nu este atât de mare, dar în ultimii 5 ani observăm undeva 1000-1200 de persoane în vârstă de 50 de ani și mai mare se întorc în Republica Moldova, adică deja se înregistrează întoarcerea migranților care probabil au plecat fiind tineri 10 ani în urmă, 15 ani în urmă sau poate și mai mult. Doamnă Găgălusă, vreau să vorbim și despre o situație când cetățenii altor țări migrează în Moldova. Sunt așa cazuri în Republica Moldova sau nu? Da, nivelul imigrației în Republica Moldova nu este foarte înalt. În primul rând, Republica Moldova nu este atât de atractivă din punctul de vedere a nivelului de trai, a salariilor și ceea ce observăm, persoanele care vin în Republica Moldova, acestea sunt preponderent persoanele care vin la studii sau în funcție de situația familială, dar nivelul imigrației este scăzut. Noi am vorbit despre emigrație și vreau să spun că primele generații de imigranți moldoveni au plecat din țară ca să câștigă bani. Tot noi știm ce a fost în anii 90 în Republica noastră, iar după asta să revină, să locuiască aici, să-și deschidă propria afaceri de economiile lor. Știți câți oameni au revenit și revin anual? Aveți așa statistică? Undeva 1000-1200, da? 1000-1200. Acestea au fost cifrele care se referă la migrația de reîntoarcere. Cei care plec acum au de gând
Deoarece, cum credeți? Este dificil de spus, încă o dată subliniez că situația cu migrația, ea depinde atât de situația în Republica Moldova, cât și de situația în alte țări, de politicile migraționale ale altor țări. Deci mai mulți factori influențează acest fenomen. Dacă vorbim de migrație, din ce părți ale Moldovei în prezent pleacă cei mai mulți și care este situația în Găgăuzia, dacă aveți așa dați? Putem să spunem că, practic, toate raioanele, populația din toate raioanele este implicată în procesul migrațional. Dacă vreo 5 ani în urmă nivelul emigrației din Chișinău, din municipiul Chișinău a fost mai scăzut, acum se observă și intensificarea migrației din mediul urban, inclusiv din municipiul Chișinău. La nivel de țară, migrația, adică scăderea numărului populației din cauza emigrării, constituie aproximativ 1,5%. În medie sunt unele raioane cu un nivel mai înalt de emigrare. În Găgăuzia, în ultimii ani, tot se observă o creștere relativă a emigrației. Rata emigrării constituie, deci rata netă a migrației este în jur de 1,7% anual. În ultimii 3-4 ani. Deci, în perioada pandemiei, emigrația a fost scăzut în anul 2020, dar în anul 2021 deja observăm indicatorii care au fost caracteristici pentru perioada până la pandemie. Ce se referă la situația demografică în Găgăuzia, pot să spun că este un pic mai favorabilă comparativ cu alte regiuni. Populația Găgăuziei la 1 ianuarie 2022, ultimele date care sunt disponibile pe site-ul Biroului Național de Statistică, deci populația rezidentă constituie 118.000 de locuitori și comparativ cu anul 2014, scăderea populației nu este atât de mare. În 2014 populația a fost de 122.000. Da? Deci, dacă noi comparăm cu alte regiuni, această scădere nu este atât de intensă. Dar ceea ce eu am observat că în ultimii ani deja se înregistrează creșterea treptată a sporului natural negativ, asta înseamnă că numărul de decese prevalează numărul de nașteri și presupun că această tendință deja se stabilește în regiune și pot prognoza că și în anii următori scăderea populației tot va fi specifică pentru Găgăuzia. Aici este influența și raportului dintre numărul de nașteri și numărul de decese. Găgăuzia se evidențiază prin natalitate mai înaltă comparativ cu nordul Republicii Moldova sau chiar și cu sudul Republicii Moldova. Și acest fenomen, o perioadă de lungă durată, a asigurat Găgăuziei o stabilitate relativă în ceea ce privește dezvoltarea demografică. Dar acum observăm că numărul de nașteri este în scădere continuă și acest proces va continua. Dar depinde și de politicile, depinde și de condițiile care sunt în Găgăuzia, care pot facilita, pot susține tinerile familii în luarea deciziilor privind nașterea copiilor. Până acum, femeile de etnie găgăuză se evidențiază cu o fertilitate mai înaltă comparativ cu alte etnii care locuiesc în Republica
Republica Moldova. Desigur că acest fenomen se datorează acelor tradiții familiale, traiului preponderent în mediul rural, în care se respectă deci valorile tradiționale și în acest sens până când această caracteristică, această particularitate, ea are un impact pozitiv asupra situației demografice în regiunea Gagauză. O altă problemă destul de serioasă este îmbătrânirea populației. Este o tendință în nivel mondial, este adevărat. Dar cu ce diferă situația din țara noastră în acest sens față de alte țări din regiunile și din Europa? Îmbătrânirea populației este un proces firesc și nu poate fi privită doar din punctul de vedere negativ. Îmbătrânirea populației se datorează creșterii treptate a speranței de viață, deci a longevității vieții și este un rezultat al progresului social, medical. Diferența dintre Republica Moldova și alte țări, desigur că există. Țările europene mai întâi s-au îmbogățit, au devenit foarte dezvoltate din punctul de vedere economic și social și procesul de îmbătrânire, adică creșterea treptată a numărului și ponderii populației vârstnice, ea a fost mai multe decenii, s-a desfășurat pe parcursul de mai multe decenii. În Republica Moldova, crizele socioeconomice n-au permis să obținem un nivel economic și social care va permite să asigurăm condițiile sociale respective populației în vârstă care este în creștere. Dar acest fenomen, încă o dată vreau să subliniez că nu poate fi privit doar din punctul de vedere negativ. Oamenii trăiesc mai mulți ani, au acces la serviciile medicale de o calitate mai înaltă și este normal ca să crească longevitatea vieții, durata medie a vieții. Prognozele noastre arată că numărul persoanelor în vârstă o să crească foarte rapid, pe de o parte din cauza emigrației, pleacă persoanele tinere, respectiv crește procentul, în totalul populației, crește procentul populației vârstnice. În anul 2022, ponderea persoanelor în vârstă de 60 de ani și peste a fost circa 22%. Conform prognozelor noastre, în anul 2040, fiecare a doua persoană care va locui în Republica Moldova va fi în vârstă de 50 de ani și peste. Și totodată, practic, o treime din populație va fi în vârstă de 60 de ani și peste. Desigur că aceste schimbări la nivel de structură a populației provoacă multiple probleme pe plan economic, social. Urmărim în presă, apar diferite articole care încearcă să atragă atenția asupra sustenabilității fondului de pensii, asupra cheltuielilor crescute ce țin de protecția socială a persoanelor în vârstă. Dar vreau să menționez că analizele economice care au fost realizate în cadrul institutului nostru arată că persoanele în vârstă, deci există o tendință că deci persoanele în vârstă încearcă să continue activitatea lor de muncă, da, chiar dacă ajung la vârsta de pensionare, multe persoane în vârstă continuă să lucreze și în unele domenii, doar datorită pensionarilor încă mai avem cadre. Cel mai elocvent exemplu este sistemul educațional, care nu este din diferite considerente atractiv pentru tineri și o bună parte a profesorilor sunt deci profesori care deja sunt în vârstă de pensionare. Același fenomen observăm și în domeniul sistemului de ocrotire a sănătății.
în mai multe domenii. Deci persoanele în vârstă prezintă, continuă de regulă să lucreze în sectorul bugetar, acolo unde este posibilitatea de a continua activitatea de muncă. Desigur că o situație mai dificilă este în mediul rural, unde oportunități de angajare sunt mai mici, dar totuși analizele economice arată că consumul populației vârstnice este acoperit din fondul social aproximativ în volum de 46%. Circa 17% din consumul persoanelor vârstnice sunt acoperite de cheltuielile lor, de veniturile lor din activitatea de muncă. O parte din cheltuieli sunt acoperite pe contul remitenților pe care ei primesc de la persoanele care lucrează în piste hotare. Și totodată o bună parte a vârstnicilor contribuie la formarea fondurilor publice prin diferite taxe, impozite care plătesc, etc. Deci persoanele care au atins vârsta de pensionare nu pot fi privite doar ca o povară pentru societate. Ei au adus o contribuție foarte importantă în perioada sa de când au fost activi pe piața forței de muncă și totodată sunt activi și după ieșirea de pensionare. Desigur, există foarte multe probleme ce țin de protecția socială a celor mai vulnerabile grupuri sociale. Aici, desigur că sunt foarte multe momente care încă urmează să fie îmbunătățite. Doamna Găgăuz, dar ce măsuri, în opinia dumneavoastră, trebuie luate pentru a corecta această situație care este cu pensionarii, cu angajații, oamenii în vârstă? În primul rând, trebuie de luat în considerare dinamica demografică, numărul populației, structura populației, schimbările anuale trebuie să fie luate în calcul când se elaborează bugetul de stat, ca acesta să fie utilizat rațional și să fie destinat, deci banii publici să fie utilizați mai eficient. Este foarte importantă implicarea administrației publice locale în rezolvarea, atât în monitorizarea situației demografice, cât și în rezolvarea unor probleme ce țin de situația persoanelor social vulnerabile, persoanelor vârstnice. Deci o conlucrare, o coordonare la diferite niveluri ar putea contribui la schimbările în acest domeniu. Problema principală constituie nivelul de dezvoltare economică a Republicii Moldova, care nu permite până în prezent să asigurăm un nivel de trai decent pentru majoritatea populației. Cunoaștem că nivelul sărăciei în Republica Moldova este foarte înalt. Ultimele estimări arată că o pătrime din populație trăiesc sub pragul sărăciei. Sărăciei extreme constituie circa 10% și cel mai nefavorabilă parte a acestui fenomen prezintă că este legată de faptul că la categoria persoanelor sărace se referă familiile cu 3 copii și mai mulți. Deci, pe de o parte, este foarte important ca în Republica Moldova să se nască mai mulți copii, pe de altă parte, numărul mare de copii în familie prezintă un factor de risc din punct de vedere a sărăciei. Deci, aici, iată, o direcție foarte importantă pentru activitatea atât la nivel național cât și la nivel local de a atrage mai multă atenție familiilor cu copii mici, de a găsi niște surse suplimentare pentru a acoperi acele cheltuieli care țin de creșterea copiilor, prin servicii sociale gratuite sau la preț redus, accesibilitatea, creșterea accesului la serviciile de educație extrafamilială, creșe, grădinițe, care ar permite inclusiv femeilor mamelor cu copii mici să fie încadrați în câmpul muncii. Deci, ceea ce ține de îmbunătățirea populației, trebuie să înțelegem că
situației demografice, trebuie să înțelegem foarte bine că nu pot fi luate măsuri doar într-o direcție oarecare. Este foarte important ca situația să se schimbe în toate domeniile, în domeniul educației, în domeniul ocrotirii sănătății, pe piața forței de muncă, serviciile sociale, etc. Doar toate, dacă situația se va schimba în toate domeniile, în toate sferele ale vieții sociale, atunci și la general situația se va îmbunătăți, creșterea nivelului de trai al populației va avea un impact pozitiv asupra stării de sănătate și deci va fi posibil de a reduce mortalitatea prematură și de a crește speranța de viață, astfel de a conserva acel potențial uman de care dispune Republica Moldova. Desigur că componenta educației este foarte importantă. Doamnă Găgăuț, vorbind despre situația economică și dumneavoastră ați dat cifre statistice, putem spune că acestea au fost dificultăți temporare și au fost depășite. Cum credeți? Este greu de spus dacă aceste greutăți au fost depășite. Probabil mai degrabă că nu au fost depășite, totuși nu trebuie să uităm că suntem la hotarul cu Ucraina, unde are loc războiul și această situație deci influențează situația economică în Republica Moldova, situația socială și în acest sens doar putem constata că pe parcursul acestor 3 decenii de independență Republica Moldova trece prin diferite crize socioeconomice, unele deja au fost depășite, altele apar, dar și situația în lume se schimbă foarte, foarte mult și rapid. Având în vedere situația actuală a Republicii Moldova, care a devenit țară candidată a Uniunii Europene, mai multe fonduri europene sunt deschise pentru țară și este important ca autoritățile publice să susțină antreprenorii, instituțiile de stat, organizațiile diferite în accesarea acestor fonduri care pot fi utilizate pentru îmbunătățirea în toate domeniile, pentru modernizarea infrastructurii, tehnologizarea diferitor domenii economice, etc. Este o oportunitate și este foarte important ca să nu ratăm această șansă de a aplica la diferite proiecte, de a valorifica acele fonduri care sunt destinate pentru Republica Moldova. Doamna Găgăuț, ce puteți să spuneți despre recensământul populației și a locuințelor de probă care se desfășurat recent? Vreau să subliniez că este un exercițiu foarte important pentru Republica Moldova și este foarte important ca toată populația să participe la acest recensământ, să ofere informațiile solicitate, din cauza că doar în baza datelor corecte despre numărul populației, despre structura populației, despre unele caracteristici, poate fi elaborat un plan de dezvoltare corect. Această informație este foarte importantă pentru planificarea bugetului de stat, atât la nivel național cât și la nivel local. De aceea, acest proces este foarte minuțios și este destul de complex și ceea ce eu cunosc din practică, cetățenii Republicii Moldova, cu părere de rău, nu demonstrează o receptivitate și sunt foarte multe refuzuri în procesul de colectare a datelor. De aceea aș vrea să atenționez atât administrația publică locală, populație, cetățenii, că acest exercițiu care se desfășoară odată la 10 ani este foarte important pentru țară, că cu datele care vor fi obținute în urma realizării acestui recensământ, noi vom lucra următorii 10 ani. Doar toată statistica ea este legată cu recensământul populației. Numărul familiilor cu copii, cu
deci diferite categorii de familii pot fi determinate doar în baza recensământului populației. Mai departe, alți indicatori, atât demografici cât și economici și sociali, de asemenea, sunt verificate și se bazează pe datele recensământului populației. Noi trebuie să cunoaștem câți pensionari sunt, da? Structura populației numărul populației care o să ajungă la vârsta de pensionare pentru a planifica corect cheltuielile necesare pentru fondul social, pentru protecția socială a acestor categorii de populație. Trebuie să cunoaștem câți copii sunt în localitatea respectivă ca să știm cum să planificăm dezvoltarea serviciilor educaționale și așa mai departe. Deci este foarte important. Noi un pic Republica Moldova întârzie în realizarea recensământului, că în toate țările europene recensămintele populației se realizează în anii 2020. Deci, de fapt, acum este recensământul populației, se referă la recensămintele populației de runda 2020. Deja suntem un pic în întârziere. Doamnă Găgăus, vă mulțumim pentru această discuție utilă și sperăm că viața noastră în Republica Moldova va fi mai frumoasă și mai cu mulți copii și cu respect față de oameni în vârstă. Și eu vă mulțumesc pentru acest interviu și vreau să subliniez că viitorul nostru depinde de noi. Fiecare cetățean al Republicii Moldova își creează viitorul și este foarte important ca să fim activi, să fim responsabili, să fim optimiști și să muncim foarte mult pentru familiile noastre și pentru societate. Vă mulțumesc!